faptul că oamenii nu ajung, nu dau curs anumitor invitații, nu răspund la anumite lucruri, asta nu înseamnă că sunt antipatic, asta nu înseamnă că am ceva cu oamenii respectivi sau cu publicații respective. Dar dacă nu mă regăsesc în ceea ce ei promovează, aleg să nu fac chestia asta. Și oamenii interpretează, de fapt, lucrul ăsta ca fiind un afront. Sau ca fiind ceva, o aroganță. Mai e arogant ăla, nu poți să stai de... Cei care mă cunosc știu că, de fapt, nu sunt așa. Da. Însă, faptul că nu-mi doresc să fac lucruri de dragul de a le face și care consider că nu mă reprezintă și nu mă regăsesc în ele, oamenii mă cataloghează și atunci au tendința să reacționeze asupra mea sau, da, cu răutate, cu invidie, cu... Dar, repet, accept lucrurile astea. Prefer să spun despre mine că sunt arogant, că sunt așa, decât să spun că sunt prost.